tânăr din Constanța a început să scrie. Acesta a devenit ușor un om al cuvintelor și rimelor. Mereu atras de limba maternă, tânărul începe să influențeze oamenii din jurul lui și să clădească idei noi prin alăturări de cuvinte. Aceste idei ating subiecte sensibile în mentalul colectiv românesc, însă în același timp prezintă soluții pentru problemele societății noastre. Deși nu și-a atribuit titlul de profesor, acesta a devenit unul. Este un profesor care ne ajută să ne maturizăm în acest haos social, să dăm examenul vieții și să evoluăm în cea mai frumoasă variantă a noastră. Acest om este Mihai Preda, zis Înainte să vorbim de psihotrop, trebuie să vorbim despre orașul natal, ce a format mentalitatea. Să trăiți, tovarășul capitan! Constanța. Unii îl știm pentru port, alții pentru Neversea, unii pentru Halep, alții pentru plaje. Un oraș cu tradiție, Constanța a avut mereu un avantaj față de celelalte orașe din România. Oamenii. Diferite popoare din istoria prelungă a Tomisului și-au adus limba, lexicul și tradițiile, dezvoltând una dintre cele mai multiculturale populații din România. Și pentru un tânăr precum Mihai Preda, astfel de detalii îți influențează modul de a te dezvolta. Născut într-o zi de joi, pe 12 februarie 1998, Mihai, ca majoritatea copiilor din anii 90, nu a dus o viață ușoară. Inspirat de mama sa, profesoară de franceză, acesta dezvoltă o iubire față de cuvinte și de modul prin care ele pot fi folosite. O pasiune comună a celor doi. S-a construit un pod de comunicare între cele două generații, începând să dea jocuri de cuvinte și de rime între ei. Uneori am mai dat și cu mama freestyle, dar nu știu, nu prea îmi place să dau cu ea, că se descurcă. Nu prea are flow, acum e și mai bătrân așa, adică na. Ne mai jucăm așa, eu mai dau o rimă, mai încearcă și ea să-mi întoarcă, da. În general e drăguță și îmi face complimente. Este un om ce simte că vrea să facă lucrurile altfel. Mihai devine copilul care se întoarce împotriva sistemului educațional. Fiul de profesoară devine insubordonat față de autoritate și își creează propriul mod de a aborda educația. Prin rime. El decide că școala nu va sta în calea educației sale, fiind genul care găsește alternative în goana de după cunoaștere. Good evening. The deposed president of Romania, Nicolae Ceausescu, is dead. Anii 90 nu au fost blânzi în România. Schimbarea sociopolitică și haosul creat de Revoluție au dus la destabilizare financiară, corupție majoră și la o explozie culturală colosală. Această exprimare creativă, deși imita trendurile vestice, încerca să exprime sentimentele colective ale românilor, influențate de situațiile de viață cu care se confruntau. Oamenii încercau să creeze, într-un scenariu socialist, o nouă viziune asupra muzicii și a artei în general. Acum se puteau exprima ideile necenzurat, fără nicio sancțiune, iar asta duce la nașterea poeziei urbane. Cu mesaje subliminale sau directe, rapul românesc devine încet un gen muzical dominant în cultura noastră. Cu mesaj sau cu caterincă, rapul și-a atins acest statut în cultura românului, deoarece prezenta ceva unic. Sinceritate. Astfel că, Constanța se folosește de background-ul cultural pe care l-a strâns de-a lungul timpului și își construiește o cultură în jurul muzicii rap. Grupuri de puși se adună prin cartiere să dea rime și versuri. Încep să-și formeze o identitate și o dorință mare de exprimare. Și mi-am dat seama că da, la noi chiar a fost o super mișcare, adică eram câteva zeci de oameni doar axați pe rap și făceam asta, nu știu, aproape weekend de weekend, ne întâlneam și
măcar discutam despre asta dacă nu dădeam freestyle neapărat sau făceam piese. Pentru cei dornici de a face rap profesionist, există concursul de genul. Rap battle-ul este un concept străin și reprezintă pentru mulți artiști primul contact cu scena muzicală și locul perfect pentru a crește și a-ți dezvolta caracterul. Băi, ai picioare de schelete, picioare de marionete, așa că tu te dracu de schelete. Este un act artistic prin care oamenii fac jocuri de cuvinte spontane pentru a vedea care este cel mai bun din competiție. Ia-și tu mă de 10 ori altfel formulat, dar insist. Mihai se face remarcat prin sinceritatea lui. La 15 ani, dorește să facă mai mult decât a da rime în spatele blocului. Decide că are nevoie de mai multă experiență de scenă, dorind să dea cu mai mulți artiști tineri, locali sau din țară. Astfel, în battle-urile organizate de Hardcore Hooligans, un brand care susține tinerii artiști, un nou nume își face apariția. Psihotrop. Și nu doar el. Îi cunoaște pe Hunter, Ferat și Bugales și împreună formează trupa Vertigo. Cei patru prin notorietate în lumea hip-hopului, iar cu ajutorul celor de la Hardcore Hooligans, acaparează scena locală. În perioada asta, Mihai domină scena de battle, cu punchline-uri puternice, o viteză de reacție impresionantă și un vocabular bogat. Acesta se diferențiază față de ceilalți artiști, dominând fiecare act și battle în sine. Și ăsta e doar primul pas în cariera lui Psihotrop. Avem un băiat de 15-16 ani care începe să aibă notorietate prin țară. Publicul, online sau offline, împreună cu scena underground, începe să-l susține necontenit pe Psihotrop. Crește în continuu la fiecare piesă lansată, la fiecare battle dat, atrăgând atenția unor oameni cu notorietate. Omul Gnom a jucat un rol esențial în cariera lui Mihai, fiind unul dintre primii care i-a oferit sprijin și încredere. Prima apariție notabilă a lui Mihai, care i-a adus o expunere semnificativă, a fost pe albumul, unde a colaborat la piesa Rapul e pe mâini bune 2. Această colaborare a marcat un moment important în parcursul său artistic, contribuind la lansarea și consolidarea numelui său în industrie. Dragonu a fost unul dintre primii care a crezut în băieți, și în special în Psihotrop, oferindu-i experiențe de studio și devenind un mentor. Afo, constrânțean și fost concurent de battle, formează o legătură de prietenie cu Mihai, începând să dea battle-uri nu în insulte, ci în complimente. Publicul se atașează de ei și susțin modul diferit prin care aceștia abordează muzica, ducând la o maturizare și creșterea empatiei lui Psihotrop. Undeva din umbră, un bărbat roșcat, pasionat de folclor și rap, observă potențialul lui Psihotrop. Bin decide că este nevoie de un om tânăr și cu experiență de scenă pentru grupul culese din cartier. Realizează că în fața lui este un tânăr experimentat, cu o pasiune nemărginită pentru cuvinte. Am vorbit cu Bin și l-am întrebat ce se mai întâmplă cu trupele. Frații Grai mai aveau câteva piese pe țeavă, una se numea Control. Și surprinzător și eu scrisesem gen o strofă pentru o piesă cu același nume și mi s-a părut un pic dubios că s-au gândit la același lucru. Așa că, proiectul se alege cu un nou membru, devenind la prima vedere. Acesta este momentul în care Psihotrop explodează în popularitate. Publicul devine din ce în ce mai numeros, odată cu intrarea în culese din cartier. Scenele cresc, ajungând să cânte de la cluburi, la festivaluri, în fața mii de oameni. Din ce în ce mai multe uși se deschid, având de plătit un preț destul de mare. Ziua școală, noaptea muzică. Totuși, haosul ajunge la el. Concertele și turneele sunt obositoare, iar zilele petrecute pe drumuri nu ajută când trebuie să balansezi cu ritmul școlar. În acest context imposibil, în 2017, Psihotrop trebuie să înfrunte primul obstacol al vieții: bacul.
Din păcate, eu am învățat doar poezia lui Ceafărul pentru bac. Aproape 3 sferturi dintre elevii de clasa a 12-a chinuie limba română când redactează un text. Prima probă a bacalaureatului din acest an. Prima probă scrisă a bacalaureatului. Ministerul Educației trebuie să răspundă la întrebarea ce reprezintă bacalaureatul. Examenul vieții. Examenul maturizării. Pentru majoritate reprezintă highlight-ul clasei a 12-a. Deși nimănui nu-i pasă cu ce notă îl termin, important este să-l treci. Burnout-ul începe să se așeze în viața lui Mihai. Viața de artist, combinată cu stresul școlii, îl fac pe Mihai să devină conștient că plătește un preț mare. În timp ce Psihotrop tinde după scenă și faimă, Mihai tinde după o viață normală de adolescent. Clasa a 12-a, profil științe sociale. Mihai se pune pe învățat. Nu are nevoie de meditații, așa cum îi place să se laude, dar se plictisește din cauza blestemului oricărui elev de clasa 12-a. Comentariile. Toți știm despre ce este vorba. Toți avem păreri despre cărți poate demodate, despre faptul că nu te ajută să înveți, ci îți testează memoria, și despre faptul că poate ar mai trebui updatată programa școlară. Este un proces anevoios să stai să înveți atât de mult la comentarii, așa că Mihai crede că poate ușura acest proces. Pasiunea pentru lexicare, cuvintele sunt la el. De ce să nu stai să faci ceva cu asta? Trebuia pur și simplu să învăț. Mi-am dat seama că ar fi mai ușor să rețin versuri ale pieselor decât niște comentarii destul de lungi și un pic plictisitoare. Și în același timp și vreau să fac rap și mi-am dat seama că nu prea mai pot de bac, așa că m-am gândit cum ar fi să le combin, se pare că a fost destul de ok. M-am gândit cam ce ar trebui să fac, m-am apucat să scriu, prima piesă a fost Plumb, s-a părut destul de ciudat să fac asta, mai ales că e, nu știu, un rap pe subiect dat, pot să zic așa. Trebuia să mă rezum doar la comentariu în sine. Inițial a fost destul de greuț, după care m-am obișnuit în timp. De la eul liric la dezvoltări de personaje, textele încep să se construiască. Așa că, de ce să nu le transformi în piese? Împreună cu fostul lui coleg din trupa Vertigo, Bugales, băieții încep să pună textele pe beat. Nu are în plan să împărtășească piesele cu publicul. Însă ceva îl face să-și schimbe părerea. Feedback-ul pe care îl primește este pozitiv, așa că decide să publice piesele pe internet. Pe 20 martie 2017, albumul Mihai Preda își face debutul pe platformele de streaming și pe YouTube. În vara lui 2017, Bacul atinge noi cifre în promovabilitate. Este foarte rar să observi instanțe în conștientul colectiv unde muzica poate să-și pună o amprentă atât de mare asupra oamenilor, dar cei doi reușesc să facă asta cu un strop de originalitate. Este invitat peste tot, se scrie în ziare, se manifestă în cultura online și offline. Psihotrop ajunge să fie omul care face ce un întreg sistem nu a putut să facă. Să educe oameni în moduri noi și actuale. Cred că de fapt ajută mulți oameni și cumva n-a fost niciodată un gând comercial în spate, ci doar de a reuși să înveți mai ușor și mă bucur că chiar s-a dus atât de... Eu sunt unul dintre elevii care am luat bacul cu ajutorul tău, o zic foarte sincer. Adică știam melodiile pe de rost. La un moment dat se dădea proba la română și cineva mergea în jurul liceului cu muzica dată la maxim, cu piesele de bac. Și eram, până acolo. Albumul ajută mii de tineri în reținerea conținutului pentru comentarii, devenind o unealtă foarte puternică pentru toate generațiile post-2017. Astfel, Psihotrop a trecut bacul și nu a fost singur. Unde te mai poți duce după astfel de performanțe în liceu? După atât de mult succes, ai nevoie de o pauză. Ai nevoie de a te asculta pe tine, de a-ți internaliza viața și de a trăi. Mihai s-a ales pe el și a ales bine. Începe în această perioadă să se retragă din ochii publicului, apucându-se de facultatea de jurnalism, specializându-se în publicitate. În 2022, Mihai începe să revină în atenția internetului cu Kintsuguroi, Milioane de scuze sau EP-ul Necesar. Începe o eră nouă pentru Psihotrop, de exprimare a propriei lui persoane, punând accentul pe sinceritate și pe trăierile sale. Vorbește despre ceva nou și un aspect important din copilăria sa, ce anume că situația lui familială nu a fost foarte roz.
Mihai adresează pe piesele noi, în special Milioane de scuze și bazat pe fapte reale, faptul că mama sa a fost stâlpul lui, cea care l-a ajutat cel mai mult în viață. Însă același lucru nu-l putem spune și despre tatăl său. Vedem astfel un nou psihotrop, un băiat asumat care vrea să vorbească despre ce înseamnă pasiune cu adevărat, despre ce înseamnă sentimentele și trăirile umane prin care trecem. Motivația lui de a crea rămâne constantă, pornind o agenție de publicitate pentru susținerea proiectului Psihotrop și alte idei noi. Una dintre acestea este colaborarea cu DJ Kamal pentru EP-ul de grime, gen de muzică ce Psihotrop a vrut să-l aducă în România de ani buni. Momentan, este singurul artist cu notorietate în acest gen muzical. Alt proiect important înființat, împreună cu Gojira și Planet H, este FCDNB, proiect lansat în 2023 prin combinațiile lui Nea Sonic și producția inedită a lui Planet H. Băieții au vrut să-și facă trupă de DNB, arătând încă o dată versatilitatea lui Mihai. Ăsta este lucru ce îl definește ca unul dintre cei mai buni MC. Nu, unul dintre cei mai buni artiști români. Este foarte greu în ziua de azi să găsești oameni care să reușească să inspire, să fie cinstiți cu ei înșiși și cu publicul ce îi ascultă. Să reușească să rămână sincer lor, prin arta pe care o fac, prin modul lor de exprimare și prin influența pe care o au în mentalul colectiv. Eu că mai e puțin inspirabil și când expiri scapă-te de griji. Ia clipa asta, bucură-te că ai ajuns aici. Imaginează-ți că ești la maraton. Trebuie să te pregătești, trebuie să înfrunți obstacole și trebuie să-ți depășești limitele. Este greu să te apuci de asta. Greu să ai disciplina de a duce lucrurile la bun sfârșit și de a înfrunta obstacolele ce apar în viață, pentru că necesită timp, atenție și ordine în gânduri. Dar nu este imposibil. Psihotropii pot reclasa, dar a ajuns să devină un artist variat, care în tot ce face, excelează. Numele Mihai Preda a ajuns să fie un joc de cuvinte pentru un album ce încă ajută elevii să ia bacul, venind ca o alternativă la sistemul clasic educațional. Și având în vedere succesul cu bacul și iubirea pentru cunoaștere, pentru iubirea de cuvânt și lexic, s-ar putea spune că poate totul a fost predestinat pentru educație, ceea ce face lucrurile și mai importante când vezi că un copil, fără tată, a crescut o generație. Așa că rămâne un singur lucru de făcut. Respiră, expiră și inspiră. Repeți până iese bine și după o iei de la cap. Mulțumesc din suflet că ați venit! Psihotrop!